luat biletul spre București și vineri începe mica mea vacanță. Clădirea actuală a gării a fost construită în perioada 1905-1910, când a fost demolată gara veche care se afla pe același loc. În timpul celui de-al doilea război mondial, gara a fost bombardată puternic și refăcută în perioada 1950-1953. Modernizarea gării din perioada 2012-2016 a fost posibilă datorită unui proiect de reabilitare a liniilor de cale ferată cuprinse între frontieră cu Ungaria și au fost investiții din fonduri europene. În urma modernizării, fațada gării a rămas neschimbată și și-a păstrat autenticitatea, iar astfel, gara feroviară din Arad a devenit un punct turistic de atracție din vestul României. Eu am ales și în acest an să fac cursa Arad-București cu compania Astra Transcarpatic și de data asta mi-am cumpărat un loc pe scaun, clasa 2 și m-a costat biletul la data de 5 februarie 138 de roni. Scaunele sunt tapețate ca într-un autocar și au două poziții. Cel mai inconfortabil pentru mine a fost lumina, care a fost aprinsă în salon pe toată perioada deplasării, iar când am discutat cu controlorul, mi-a spus că nu poate să facă nimic din cauza regulamentului stabilit. Din acest motiv am fost nevoită să dorm așa acoperită și am avut un somn mai agitat, iar data viitoare, dacă mă decid să merg tot cu ei și în aceleași condiții, o să am nevoie de ochelari de somn. Un moment care m-a deranjat a fost și gălăgia din partea unor persoane care au decis ele că ar putea să privească telefonul fără căști sau să discute mai tare. Și nu mi-a plăcut încă momentul că, fiind pe scaunul de lângă fereastră, simțeam un flux de aer rece, dar în salon a fost destul de confortabil și cald. Periodic simțeam și miros de țigară, care venea probabil prin ventilație, nu știu exact, dar în rest călătoria a fost plăcută. Mi-a plăcut că a fost destul de curat în salon și cald. A fost curat și în toaletă și dacă alegi în călătorie să nu dormi, atunci e destul de ok să mergi cu cineva, să discuți sau să privești un film, să asculți muzică și astfel timpul trece mai repede și călătoria este mai plăcută. Am ajuns și cobor, iar mai departe o să merg spre gara Basarab ca să iau microbuzul spre Târgoviște. E destul de friguță astăzi, dar acum mă încălzesc până ajung la autogară. Eu am mai fost pe așa traseu, dar nu am știut că aici de la gară, cum cobor din tren, poți să mergi pe peronul din interior și să ajungi aici unde este podul și deja după pod e autogara care îmi trebuie mie. Și iată și autogara. Microbuzul spre Târgoviște era plin, eu am avut un loc în spate unde simțeam și frig și zdruncinare, dar până la urmă am ajuns cu bine și am fost întâmpinată de cumătra mea și de finuță, iar apoi am avut nevoie de ore de recuperare după acest drum lung și deja a doua zi m-am simțit cu mult mai bine, iar în continuare urmează să-mi petrec aici vacanța.